Astăzi vă invităm într-o plimbare cu una din cele mai vibrante zone din Londra. Pornim de la celebrul London Eye, una dintre cele mai cunoscute atracții ale orașului, de unde vom vedea Londra de sus într-o panoramă spectaculoasă. Ia uitați cât e de înaltă. După, vom descoperi atmosfera plină de culoare a unor magazine de suveniruri și la doar câțiva pași distanță vom intra într-o lume complet diferită, lumea fascinantă a oceanelor la Sea Life London Aquarium. De sus până jos ne plimbăm în această zi însorită. Va fi o zi plină de priveliști impresionante, descoperiri interesante și momente frumoase în inima Londrei și de-a lungul Tamisei. Zona London Eye este una dintre cele mai animate locuri din Londra. Aici, pe malul Tamisei, orașul pare să prindă viață în fiecare moment. Turiști din toate colțurile lumii se plimbă, fotografiază, privesc groata uriașă care se ridică deasupra orașului. Cerul era senin în ziua în care am fost noi, iar norii pufoși pluteau deasupra Londrei, creând o lumină foarte frumoasă pentru priveliști. Bătea vântul, dar ne-am descurcat. Dar, chiar dacă vremea arăta perfect în imagini, cum spuneam, vântul londonez era destul de rece și ne-a cam zgribulit. Chiar ne-a zgribulit. Era genul de vreme tipic londoneză, spectaculoasă pentru fotografii, dar care te face să strângi bine gluga de la geacă în jurul ochilor. London Eye este una dintre cele mai cunoscute roți panoramice din lume. Are aproximativ 135 de metri înălțime și a fost inaugurată în anul 2000 pentru a celebra începutul noului mileniu. Inițial trebuia să fie o atracție temporară, dar a devenit atât de populară încât a rămas permanent și astăzi este unul dintre simbolurile Londrei moderne. Roata are 32 de capsule, fiecare reprezentând câte un district al orașului. Pe măsură ce capsula în care am fost noi a început să urce, Londra se deschidea treptat sub privirile noastre. Tamisa traversează orașul ca o panglică verzui argintine. E murdărică puțin, iar podurile apar unul câte unul pe traseul râului. În depărtare se pot observa clădiri istorice, dar și zgârie norii moderni din zonele financiare ale orașului. Este un contrast fascinant între istorie și modernitate. Sincer, de sus, orașul pare mult mai liniștit decât atunci când te plimbi pe străzile lui aglomerate. Aglomerate, dar frumușele și curățele le-am găsit noi. Se văd parcurile verzi dintre clădiri, gazoanele puternic împrospătate de vremea care este umedă, bărcile care navighează pe Tamisa și oamenii care se plimbă pe malul râului. Este momentul în care realizezi cât de vast este acest oraș. Să nu uităm, Londra are peste 9 milioane de locuitori și este unul dintre cele mai diverse orașe din lume. Se spune că aici se vorbesc peste 300 de limbi diferite. Wow! Chiar așa, 300, cel puțin 300 de limbi diferite.
Priviți panorama de sus. Începeți să înțelegeți cât de complex și cât de fascinant am găsit noi acest superb oraș. Pentru noi, de sus, Londra arăta aproape ca o hartă uriașă. Străzile se întind în toate direcțiile, iar Tamisa pare că organizează întregul oraș în jurul ei. Este interesant cum un oraș atât de aglomerat pare de aici de sus mult mai calm. Tamisa este unul dintre cele mai importante simboluri ale Londrei și de aici se văd foarte bine podurile care leagă diferitele părți ale orașului. Fiecare pod are cu siguranță propria lui poveste și fiecare face parte din istoria Londrei. Un lucru care face Londra atât de specială este diversitatea. Este un oraș în care trăiesc oameni din toate colțurile lumii și acest lucru se simte în energie, în cultură și în atmosfera orașului. Privind de sus, observ și cât de multe spații verzi are Londra. Parcurile sunt foarte importante pentru ei, pentru londonezi, și oferă locuitorilor o oază de liniște chiar în mijlocul orașului. Acum nu doar locuitorilor, și turiștilor. Cerul era senin. Norii pufoși făceau panorama și mai frumoasă. Lumina cădea perfect peste clădirile orașului. Am avut genul acela de moment în care îți dorești să stai puțin mai mult și să te bucuri de priveliște. Este chiar unul din acele momente în care realizezi cât de mare este lumea și cât de fascinant poate fi un oraș ca și Londra. Uneori merită pur și simplu să te oprești și să privești. Și, desigur, îți faci și selfie, că altfel cum le arăți prietenilor că tu ai fost acolo și te-ai oprit și ai și privit. După aproximativ cam 30 de minute, capsula începe să coboare încetișor. Orașul ni se apropie din nou, iar zgomotul străzilor și energia locului revin treptat. Privind roata de jos, realizez cât de impresionantă este această construcție și cât de spectaculos este modul în care îți oferă o perspectivă complet diferită asupra Londrei. Vă las să vă bucurați puțin și voi de tot ce ne-am bucurat noi. Revenim! Le gru rosse. Quella è la chiesa dove si sposeranno. Bellissimo. Privind Londra de sus din London Eye, încep să observi nu doar clădirile și podurile, ci și modul în care funcționează acest oraș ca un organism uriaș. Chiar lângă London Eye se află gara Waterloo, una din cele mai mari și mai aglomerate gări din Londra. De aici pleacă zilnic zeci de trenuri către diferite zone ale orașului și către alte regiuni ale Marii Britanii. Este impresionant să vezi cum mii de oameni se deplasează în fiecare zi prin această rețea de transport extrem de bine organizată. Londra este renumită pentru sistemul său de transport public, care este unul din cele mai vechi și mai eficiente din lume. Celebrul London Underground sau Tube a fost inaugurat în 1863
și este primul metrou din lume. Astăzi are sute de stații și leagă aproape toate zonele orașului. Nu puteam să nu aducem acest aspect în prim plan. Pe lângă metrou, Londra este cunoscută și pentru autobuzele sale roșii etajate, double decker, devenite un simbol al orașului. Ele circulă aproape non-stop și oferă o perspectivă interesantă asupra orașului, în special atunci când călătorești la etaj. Există de asemenea și trenuri urbane, tramvaie în unele zone și chiar bărci care circulă pe Tamisa, transformând transportul într-o experiență în sine, așa cum rar poți găsi în multe orașe. Privind orașul de sus, vezi cum toate aceste mijloace de transport se îmbină perfect și mențin Londra în mișcare în fiecare moment al zilei și mai ales în fiecare zi. Este unul dintre acele orașe în care, chiar dacă milioane de oameni se deplasează zilnic, totul pare să funcționeze surprinzător de bine. Cât timp suntem încă sus în London Eye, trebuie să menționăm și faptul că Londra este unul dintre cele mai filmate orașe din lume. Multe filme celebre au fost realizate aici, iar multe scene iconice au ca fundal chiar aceste locuri pe care le putem vedea acum în toate direcțiile. De la filme cu James Bond până la Harry Potter sau producții istorice, Londra apare mereu ca un personaj important în poveștile cinematografice. Iar, privind orașul de sus, poți să observi imediat varietatea arhitecturii. Londra este un oraș unde clădirile istorice, unele vechi chiar de sute de ani, coexistă cu construcții moderne din sticlă și oțel. Această combinație între vechi și nou este una dintre caracteristicile care dau orașului un farmec aparte. Să mai reamintim și faptul că Londra este orașul punctualității. Știai asta? Britanicii sunt cunoscuți pentru punctualitatea lor, iar acest lucru se vede și în modul în care funcționează orașul. Transportul, serviciile, organizarea urbană, toate sunt gândite astfel încât milioane de oameni să se poată deplasa eficient în fiecare zi și atunci când se vor deplasa, nu vor avea nicio problemă de a întârzia. De aici, de sus, oamenii par mici și grăbiți, dar fiecare dintre ei are propria poveste și mai ales propria destinație sau chiar propriul drum. Este fascinant să te gândești că în fiecare moment milioane de oameni trăiesc simultan propriile lor momente într-un oraș atât de uriaș. Deși a fost construit relativ recent, da, spuneam că London Eye funcționează din jurul anilor 2000, London Eye a devenit rapid una din cele mai vizitate atracții din Londra. În fiecare an, milioane de oameni urcă în această roată panoramică pentru a vedea orașul dintr-o perspectivă complet diferită. Priveliștea este și mai frumoasă, datorită cerului senin și a norilor
pufoși care plutesc deasupra orașului astăzi când noi aveam rezervare în minunăția de roată. Lumina cade perfect peste clădiri și face panorama spectaculoasă și de neuitat. Londra are o legendă interesantă. Una din ele, mă rog. Una din cele mai cunoscute legende spune că dacă corbii de la Tower of London ar părăsi vreodată cetatea, regatul britanic ar cădea. Din acest motiv, în turn sunt ținuți permanent câțiva corbi care sunt îngrijiți de un gardian special. După experiența din London Eye, am făcut câțiva pași prin zona plină de magazine, de suveniruri. Peste tot vezi simbolurile celebre ale orașului, Big Ben, autobuzele roșii etajate, taxiurile negre londoneze, steagul britanic, magnezi de frigider, căni, brelocuri, miniaturi ale clădirilor celebre și tot felul de obiecte simpatice pe care oamenii le iau acasă ca amintire din călătorie. Unele suveniruri sunt chiar creative, de exemplu, halbele de bere. Dar nu vreau, că nu-mi place. Atmosfera din aceste magazine este mereu plină de culoare și energie. Turiștii privesc curioși rafturile, compară suveniruri, compară și prețuri, încearcă să găsească acel obiect mic care să le amintească de acea vizită și să încapă în valiză. Este genul de loc în care intri să te uiți doar puțin și ajungi să stai mai mult decât ai planificat. Acum nu. Eu vreau. La doar câțiva pași de London Eye se află Sea Life London Aquarium, unul dintre cele mai populare acvarii din Europa. După agitația orașului și zgomotul străzilor, intrarea aici este ca o trecere într-o lume complet diferită. Lumina devine mai difuză, sunetele orașului dispar, iar atmosfera se schimbă imediat. Parcă intri într-un univers liniștit, misterios și fascinant. Adică lumea oceanului. Primele acvarii sunt pline de pești colorați care înoată liniștiți printre corali și roci, unde există atâta formă și atâta culoare încât este incredibil. Unele vietăți sunt atât de spectaculoase, cât aproape par ireale. Una dintre cele mai impresionante zone este tunelul subacvatic, unde rechinii înoată chiar deasupra ta. Este o experiență fascinantă. În filme, rechinii sunt prezentați ca fiind foarte periculoși, dar în realitate priviți cât de eleganți și cât de liniștiți sunt în mișcările lor. Este impresionant să-i vezi atât de aproape și să observi cât de grațios se mișcă prin apă. Putem găsi aici și țestoase marine care înoată calm, care par să ignore complet agitația din jur, au acele mișcări lente și liniștite care creează un contrast frumos cu energia orașului de afară. Putem găsi corali care sunt extrem de colorați, extrem de ochioși. Fiecare acvariu prezintă un mic ecosistem diferit și arată cât de complexă este viața sub apă. Sea Life chiar este genul de loc care te face și el să încetinești puțin și să privești cu atenție această lume tăcută a mărilor și oceanelor. Este liniștitoare
Această lume este fascinantă. Să vezi, e mare totuși. E mare așa da, dar e mai subțire. Uite ce ochi are. Ce nefericit ești. Ce mă, că vine? Îi vede. Dar rechinul ăla mare, ăla nu coboară. Uite, la aici sus într-un fel. Nu, ăsta nu e ăla. Ăsta e mic. L-am văzut? Nu, uite la acolo, cred că ăla e sus. Aha, în partea aia. Dar pare, uite, iară mare. Uite-l! Uite-l! Nu e ăsta. Uite, se poate acolo. Da, asta zic, se mulțesc. de Science Museum cu genia aia. Stai, să văd cum e? Să văd cum e? Păi acum se gândește. Vrei să te bagi? Mai las-o. Ce să strânge. Uite, 10 metri pe oră. Și erau 70 și ceva. 13 metri. Ana, la nu ce. 22 de metri pe oră. Aici. Cam acum. Poate să scadă, nu? Uite că îi face vâzul ăla. Acum, una dintre cele mai fascinante zone din acvariu este zona dedicată meduzelor. În luminile speciale ale acvariilor, ele par aproape magice, transparente, delicate și plutind încet prin apă, mi s-au părut hipnotizante. Nu înoată ca și peștii, doar plutesc ușor, cu mișcări lente și grațioase. Și mai este un lucru care îmi vine în minte. Surprinzător este că meduzele există pe Pământ de peste 500 de milioane de ani, ceea ce înseamnă că sunt mult mai vechi decât dinozaurii. Da? În luminile colorate ale acvariilor, meduzele par niște mici galaxii care plutesc în apă. Vai, cât e de frumos! Este unul dintre acele locuri unde oamenii se opresc pur și simplu și nu ar mai pleca. Și stomele din apă. După vizita la Sea Life, am ieșit din nou pe străzile Londrei și am pornit pe jos spre următoarea destinație. Uneori, cea mai frumoasă parte a unei călătorii nu este neapărat obiectivul turistic, ci drumul dintre obiectivele turistice. Străzile Londrei au o atmosferă aparte. Clădirile sunt diferite de la o stradă la alta. Unele sunt elegante și istorice,
construite din cărămidă roșie sau piatră, iar altele sunt moderne, cu fațade din sticlă care reflectă orașul. Afaceri. Pe trotuare oamenii merg grăbiți, fiecare cu destinația lui. Unii se întorc de la muncă, alții se plimbă relaxați sau fac fotografii. Este clar fascinant să te gândești că fiecare dintre aceste persoane au propriul drum. Da, Londra este un oraș unde se întâlnesc sute de culturi din întreaga lume. În câteva minute poți auzi mai multe limbi diferite și poți vedea oameni veniți din toate colțurile planetei. În același uite ce timp, faină e asta, Ana. orașul Uite-te la păstrează acel aer britanic elegant, cafenele mici, clădiri istorice și acea ordine specifică londoneză, care face ca totul să pară extrem de bine organizat. E rece, Ana, hai. Acum câteva observații despre străzile Londrei. Începem cu autobuzele roșii. Unul dintre cele mai recognoscibile simboluri ale Londrei sunt celebrele autobuze roșii etajate. Le vezi peste tot în oraș și au devenit aproape o parte din identitatea Londrei. Da? Apoi, altă observație, nu poți să ratezi taxiurile londoneze, taxiurile negre londoneze, care sunt și ele foarte cunoscute. Au un design special și sunt construite astfel încât pasagerii să aibă mai mult spațiu în interior. Da? Trotuarele pline de viață. Trotuarul este mereu mișcare. Oamenii merg grăbiți, turiștii se opresc să facă fotografii. Dar orașul, de fapt, pare să nu se oprească niciodată. Da, în drumul nostru prin oraș am ajuns și într-un loc complet diferit de imaginea clasică a Londrei. Acest tunel plin de grafiti și artă stradală. Pereți acoperiți cu desene colorate, mesaje, simboluri, diferite stiluri artistice. Fiecare bucată de perete părea că ne povestește ceva. După plimbarea prin oraș, de grafiti, am ajuns la una dintre cele mai cunoscute atracții din Londra. Muzeul figurilor de ceară. Niciun rig. Da. Este muzeul unde poți întâlni într-un singur loc unele dintre cele mai faimoase personalități din lume. De la actori, cântăreți, până la sportivi, lideri politici sau chiar membri ai familiei regale, trecuți și prezenți. Totul a început cu Marie Tussaud, o artistă franceză care a început să creeze sculpturi din ceară încă din secolul al XVIII-lea. Prima expoziție permanentă a fost deschisă la Londra în 1835, iar muzeul a devenit rapid una din cele mai populare atracții
ale orașului. Clip the lady's ears off. I'll keep my word. Astăzi, figurile de ceară sunt atât de realiste încât chiar trebuie să te uiți de 2 ori ca să-ți dai seama dacă este o statuie sau o persoană reală. Realizarea unei singure statui poate dura luni întregi și implică sute de măsurători pentru a recrea cât mai fidel chipul și expresia persoanei respective. Dar intrând aici, ai impresia că pășești într-o lume unde istoria, împreună cu cultura, celebritățile, se întâlnesc în același loc. Aia de murit de boală de aia. Deci, uite cum Uite, șobolan. The King of England Baker, who let the bread burn, has been blamed for the bread fire. Te văd! Stai pe mare. Pirat. Oh, ce de valore. Ce de And buildings and walls. This time, iron and stone. From the ruins of the fire, a new cathedral arose to fill the sky with glory. I love you. You are so romantic. I really love you. La rindiamo che restiamo. Iarăși coborâm. Lord Nelson. Ah, che balon. Victoria. Guarda qui Victoria. Part of the empire stood firm against the assault of 2 world wars. Bulgaria. Uite, I love you. Hello. About to take your father. Oi, oi, oi! I'm about to take your father. Acum trebuie Oi, să... oi, oi! I'm about to take your father. Oi, oi, oi! I'm about to take your father. Da. Asta ce queen -i? Asta care regină? Asta care regină? Da, uite, are coroană. Uite, ăsta
face din cam, nu mai vreau mă sătura. These events will take place this afternoon in Tokyo. Last and final. După vizita la Madame Tussauds, am ieșit din nou pe străzile Londrei și ne-am continuat drumul prin oraș. În apropiere se află una dintre intrările către metroul londonez, cunoscut sub numele de Tube. Metroul din Londra este cel mai vechi din lume, fiind inaugurat în 1863 și este unul dintre cele mai importante mijloace de transport ale orașului. În fiecare zi, milioane de oameni îl folosesc pentru a se deplasa rapid dintr-o parte în alta a Londrei. După zona aglomerată a orașului, am ajuns în acest parc unde atmosfera se schimbă complet. Londra, clar, este cunoscută pentru parcurile sale mari și foarte bine îngrijite, care oferă un spațiu de relaxare chiar în mijlocul orașului. Aici oamenii se plimbă, se opresc pe bănci, depinde de vreme, citesc sau pur și simplu se bucură de liniște. Plus că foarte mulți își plimbă animalele de companie. Dar chiar este un contrast foarte plăcut față de agitația străzilor. Mergeam acum în drum spre Buckingham Palace. Ne-am continuat plimbarea și ne-am îndreptat către Buckingham, care, știți și voi, este una dintre cele mai importante atracții ale Londrei. Pe măsură ce ne apropiam, atmosfera începea să se schimbe. Zona devenea mai elegantă și mai ordonată și simțeam că ne apropiem de un loc cu o semnificație specială. Buckingham Palace este reședința oficială a monarhului britanic și unul dintre cele mai cunoscute simboluri ale Londrei. Palatul este folosit pentru evenimente oficiale, ceremonii și întâlniri importante și este un punct de atracție pentru milioane de turiști an de an. Este unul din acele locuri pe care le-ai văzut de multe ori în imagini sau la televizor, dar, sincer, care arată complet diferit atunci când ajungi în dreptul lui. Buckingham Palace. Marea Britanie este una dintre puținele țări din lume care încă păstrează monarhia. Astăzi, rolul monarhului este în principal simbolic. El reprezintă tradiția, istoria și continuitatea statului britanic. Deși pare un loc foarte formal și impunător, la Buckingham Palace se desfășoară activitatea zilnică a monarhiei britanice. Hai să dăm căutare la ăla. Se vede în Trafalgar, departe de aici. În plimbarea noastră prin Londra,
Am făcut o scurtă oprire la o cafeterie Cred că alea din unde am vitrină savurat nu sunt de prăjituri mâncat. De zis că e sold out. făcute proaspete. După momente foarte faine prin Londra, momentul acesta la fereastră chiar ne prinde bine. Orașul, da, e în continuare în mișcare, dar noi am dat puțină pauză. Londra nu este doar un oraș pe care îl vizitezi, este un oraș pe care îl simți. Are o energie și o liniște tipic englezească. După o scurtă călătorie cu metroul londonez din nou, vom ajunge în zona Tamisei, unde căutăm unul dintre cele mai iconice locuri din Londra, și anume Tower Bridge. Tower Bridge este unul din cele mai cunoscute poduri din lume și este chiar un simbol pentru Londra. A fost construit la sfârșitul secolului al XIX-lea, între anii 1886 și 1894, pentru a facilita traficul peste Tamisa, fără a bloca accesul navelor. Ceea ce îl face special este faptul că podul se poate deschide la mijloc pentru a permite trecerea vaselor mari. Nu, ce să fie acolo. Londra este un oraș care oferă ceva pentru fiecare din noi. Este un loc unde istoria și modernul chiar fac echipă bună, unde poți vedea clădiri vechi de sute de ani lângă construcții moderne, pentru că Londra este un oraș plin de energie, diversitate și cultură, în care fiecare stradă spune o poveste. Și după ce vedem podul vieții, putem să ne întoarcem înapoi. Podul vieții și după aia ne întoarcem înapoi. Cat Office, Fish and Chips. Ăla-i pod, uite-l acolo. Cred că ăla-i, nu? Care două, uite acolo în stânga. Ăla-i, ăla-i. În lumina soarelui, Tower Bridge capătă un farmec aparte. Razele se reflectă în apa Tamisei, iar podul pare că se dublează, ca într-o oglindă. Este un moment simplu, dar chiar este foarte frumos, Cred că da. în care orașul pare să ne ofere foarte mult din culisele lui. Jewelry, gifts, toys, souvenirs. Ah, ce frumos e! Hai, mă, că era păcat să nu venim. În lumina soarelui,
scoate în evidență fiecare detaliu al podului. Liniile arhitecturale, culorile, structura impresionantă. Este genul de priveliște care arată diferit în funcție de momentul zilei, dar și Când la 11? în lumina soarelui. Aoleu, Are ești de noapte? chiar ceva special. Da, dacă pui și nu, așa nu venit pe bine. În stânga noastră Și suntem acum dacă tu acum cauți exact stația în aia galbenă, dreptul nu aici, metrou mai aproape, trebuie să mergem la Tower ăla. of London, acel loc de care v-am povestit mai devreme. Ai, ce fain e castelul ăsta. Păi da, îți dai seama. Dacă învarsă careva cafeaua, păi pleacă trenul imediat. Hai să facem poze cu Paddington. Hai, Ionuț, pune-te la poză. Stăm la până aici, că eram Da. Da. Noi le-am luat. Chiar sperăm că v-a plăcut sumarul excursiei noastre la Londra. Și acum suntem în confortul trenului care ne duce înapoi la Hereford.
Artă urbană, momente simple care fac o călătorie memorabilă. Dacă îți plac astfel de vloguri de călătorie, nu uita să te abonezi pentru mai multe aventuri.